Salutare și bine ați venit la un nou episod. Eu sunt Freya. Aici vă voi arăta toate casele mele și lucrurile mele din Toca Boca. Și se pare că avem și un cadou. Hai să intrăm. Ok, aici e casa mea, prima mea casă, zi care am construit-o, dar acum vom lua cadoul. Hai să vedem ce e. Ok, eu aici, după cum vedeți, am cam golit totul. Eu mă joc Toca Boca fără bani, nu bag bani în jocuri, absolut niciun ban în jocuri nu bag. Și hai să vedem ce cadou avem. Avem mai multe. Bine. Ce frumos e și pufos. Astea clar le iau la mine. După cum vedeți, ăștia sunt, să zic așa, oamenii mei. Da. Mereu mă complic când am o singură haină. De-aia mereu pun ceva peste. Bine, hai să vă arăt casele. Mie îmi plac, nu știu cum vreți voi, mie îmi place în casă să fie mult loc liber. Zic, de exemplu, o prietenă de-a mea, ea, deși bagă foarte mulți bani în Toca Boca, că adoră mult Toca Boca, ea își umple peste tot, absolut tot. Deci, așa se intră, aici mai am depus niște cărți, adică zic în partea cealaltă. Casa mea, aici așa, frigider, nu întrebați de ce e dezordine și ce-i curtea. Zic că nu de mult m-am apucat să mă joc și n-am terminat cam totul de decorat, dar să terminăm împreună de decorat. Am făcut și piața, adică un fel de piață, nu știu, prietena mea zice că este jos e magazin și sus e cum să zic, casa cuiva. Ok, aici e camera părinților. Aici hainele mamei și hainele tatălui. Aici o poză cu ei toți. Mama se schimbă aici. Aici sunt cele mai frumoase haine ale lor. Aici mama, eu ador rochia asta. Și la tată îmi place hanoracul ăsta. Și aici haina aceasta e făcută de mine. Că știți că putem face lucruri. Și coronița aceea îmi place. Asta de aici, da. Și aici au comorile. Vreți să știți unde sunt toate diamantele care le-am eu? Uitați, aici. Aici le-am ținut înainte, deși s-a aglomerat prea mult. Uitați, astea sunt toate diamantele care le-am. Nu le-am luat încă pe toate, dar știu unde sunt toate. Aproape toate, zic, din ce e fără bani. Ok, astea sunt cam toate diamantele mele. Preferatele mele sunt astea turcoaz, astea curcubeu, ăsta de aici și ăsta. Ok, acum o să le bag imediat. Durează doar un pic. Ok, gata. Aici am totul legat de sirene. Asta îmi place să țin afară că se vede frumos când e în față. Dar în plus nici n-are loc. Pe oameni, uitați cum se vede la oameni. Zic, am culori pentru fiecare. De obicei, zic că nu prea le-am pus în partea astea cu sirene, dar tot sunt frumoase. De obicei asta o pun la mama, că zic, da. Telefonul noptiera, telefonul tot aici. Da, mama are 2 telefoane. Florile astea o să le pun să fac acolo un ghiveci. Ok, coada fiecăruia. Ăsta e la tată și ăsta e la mamă. Sau poate fi ăsta la mamă, dar îmi place mai mult pe mov. Voi cum credeți? Bine, și ăsta poate fi la tată și ăsta la mamă, da zic. Da. Și fata de obicei poartă ăsta roz. Vă place? Dați like dacă vă place și subscribe dacă vreți să mai fac videoclipuri de genul. Ok, acum o să îi îmbrac înapoi. Că zic nu o să-i las așa, că e ciudat. Bine.
Pun asta aici. Asta aici. Mama a fost însărcinată și... Da. Aici să vă arăt camera fetei. Asta e camera ei. Are și un bebeluș aici. Zic că ăsta e pătuțul lui. Camera fetei e preferata mea. Aici penarul. Aici, da. Aici telefonul ei. Dezanul de școală, cu penarul de școală. Ok, ursulețul ei de obicei îl ține aici, dar... Da. Patul ei, noptiera. Și aceasta este baia. Am mai făcut niște shorturi cu Toca Boca. Dați subscribe dacă le-ați văzut. Deși atunci era când nu apăruseră încă astea noi, lucrurile noi. Și tocmai mi-a venit o idee. Hai să facem fata adolescentă. Că zic, de ce ar avea un iubit dacă ea nu e adolescentă? Nu? Hai să mergem aici să facem pe fată. Mie îmi place Toca Boca, îmi place și Roblox, dar îmi plac ambele la fel de mult. Ok, la vârsta asta sunt părinții, e adolescentă. Când mă joc pe tabletă Toca Boca, da, am și acolo Toca Boca. Acolo am făcut-o deja adolescentă. Și... Da, cred că o să-i schimb și părul mamei, sincer. Ăsta ar fi păr de mamă, dar nu o să-i pun asta. Pe Toca Boca când era mică avea părul ăsta. Hai să vedem ce păr să-i punem. Așa, cred că o să fac la mamă părul. Culoarea la păr cred că o să las la fel, sau o să o fac un pic mai deschisă. Știți de ce caut la băieți? Că zic uneori sunt aici... E aici părul de băieți. Cred că o să pun la fată părul ăsta și o să schimb la mamă părul. Hai să vedem. Cred că o să fac fix ca pe tabletă. Deși cred că era aici. Da. Deci eu v-am zis, n-am nimic cu bani aici. Uitați, așa o fac. N-am nimic cu bani. E totul fără bani. Chestia e că nu prea am voie să am bani în jocuri. Și da, ne descurcăm și noi cum putem. Ok, acum o să o fac pe mamă. Deci asta va fi fiica adolescentă. Mama o să o schimb acum. Uitați cum arată când era mică. În fine. Păr. Bine. Hai să vedem. Scrieți în comentarii ce fel de păr i-ați pune ei mamei. Așa ar arăta bine. Bine, o să schimb și haina, evident. Așa sau... Cum v-am zis eu înainte. Așa zici că e adolescentă. Așa. Sau... Așa. Nu, o să o las așa. Sincer, cred că o să o las așa. Și acum să ne ocupăm de haine. Hai să vedem ce haine îi punem. Bine. Nu știu de ce hainele astea două sunt la... Zic bluze cu pantaloni, dacă astea zic poartă fustă. Deci odată mă jucam eu pe tabletă și îi puneam haine de fete băiatului, tatălui. Pe tabletă am totul mai frumos, nu ca aici. Sincer, chiar nu știu cum să-i pun. Ok, m-am hotărât și i-am pus hainele astea. Care, da, sunt tot făcute de mine, deci pot să am infinite. Acum mă gândeam să-i punem o bentiță, că zic e cam gol părul, așa. Bine, hai să vedem. Cred că o să-i pun așa.
Da, cred că rămâne ca înainte. Bine. La toate nu o să schimb nimic. Zic, e bine, totul bine. Și acum mai am celelalte două case de arătat. Deci casa aceea mică o am de nu știu când făcută, să nu râdeți de mine că zic arată urât, că n-am mai schimbat-o de atunci. Sau nu mai știu dacă am mai schimbat-o. Bine, în fine, să pun și tatăl aici. Bine, deci acum o să vă arăt casa mică și apoi o să vă arăt magazinul. Am făcut și un short în magazin, nu știu dacă l-ați văzut, dați like dacă l-ați văzut. Și da, am făcut mai multe shorturi cu Toca Boca. Și da, acum stau să caut casa asta mică. De la ultima update s-au făcut lumile astea, că știți că înainte ca să ai lumile astea cu zăpadă, cu chestiile astea, trebuia să ai ceva cumpărat acolo. Da, cum am zis, n-am schimbat nimic. Astea, deci hainele astea sunt aici de nu știu când. Asta o să vreau să duc în partea cealaltă. Zic ca să o pun în partea cealaltă, bine, e evident. Bine, v-am zis, mie îmi place să am lucrurile mai libere. Deci, da, să nu comentați. Nu știu, mie îmi place metoda asta. Cu castronul și cu asta, că zic, se vede că am urât chiuveta singură. Asta, cum am zis, o duc în cealaltă parte. Frigiderul, nu știu, mereu îmi place să fie mai plin, că zic. Da. Pe nu o să pun în partea asta licurici, flaut și camera fetei. Așa am făcut-o. Vă place? Bine, acum o să vă arăt magazinul. Nici acela nu e chiar cine știe ce, dar zic mie îmi place. Uite, acesta. Mă gândeam să-l schimb, cred că tot pe un video o să schimb unde sus, unde am făcut celelalte magazine, să fac o casă, zic. Voi știți de secretul ăsta? Dacă nu, dați like sau subscribe. Asta era jos acolo, deși n-am mai putut să pun jos. Mă gândeam ca unul din manechinele astea să fie cu acela. Le-am făcut cam urât, știu. O să iau tot ăsta de la început. Aici magazin, da. Voi știați de chestia asta? Că, bine, eu da, altfel nu vă arătam. Zic, nu că se lasă în jos, că că sunt florile astea, tot uscat. Bine. Acum mergem sus. Și aici am făcut tot magazin. De exemplu, pe tabletă am făcut casă. Ok, nu întrebați de ce sunt bani pe jos. O să vă arăt după explicația că sunt bani pe jos. Și o să vă arăt și cum poți să-i faci roz, negru și așa. Mișto. Bine, aici e un magazin cu animale. Am făcut un video și aici. Cum au luat o pisică. Sau un câine, nu mai știu. Nu, câinele acesta, deși le-am dus pisica acasă. Ok. Aici. Asta vreau să fie o farmacie, uitați aici jos. Și mă gândeam că poate unii o să creadă că chestiile astea e o farmacie. Deși da, știu că sunt alimente, dar zic farmacie. Da. Era tare dacă era farmacie. Că zic, n-am avut ce să pun. Aici e magazinul familiei. Totul mișto, frumos. Aici e baia. Bine. Acum mai știți că în secret la bancomat
Ia uitați, stați un pic să iau astea. Deci de cele puse de voi, toate bancomatele puse de voi undeva, se întâmplă asta. Zic, știți că aici bancomatul scoate hârtii normale, nu? Da? Hârtii normale. Dar, dacă deschizi aici și apeși odată, se face roz. Dacă mai apeși încă o dată, se face negru. Și după se începe din nou de la verde. Dați subscribe dacă știați chestia asta. De exemplu, uite, pot schimba bancomatul acum. Să vedeți că schimba acum bancomatul. Uitați-l, arunc la gunoi. Și pun altul, că se întâmplă același lucru. Zic, celelalte bancomate nu au aici în colț astea. Uitați aici. Ok. Asta eu le arunc la gunoi, că zic că am infinit. N-am de ce să stau să economisesc. Sau le las acolo. Bine, cam atât cu acest episod. Dați subscribe și like dacă v-a plăcut și dacă mai vreți să fac videoclip